Micuța, ești prea aproape de margine. Ia, haide aici. Ia. Hop, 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 hop. Încă o dată. Unde arată acolo? Și uite ce avem aici. Ruleta. Ruleta. Uite-o acolo. A venit primăvara? Ce spui tu acolo? Prima zi cu soare din 2010? Da? Îți place și ție soarele? Să ieșim la soare după masă. Nu, nu, nu. Ia uite. Ili. Ce faci? Ce faci, domnișoară? Ai pe ruleta! Da, uite-te, ia uite-te ce am aici pentru tine. Ruleta! Și acum ce vrei să faci? Unde? Unde am plecat? Ia uite, du-te după ruletă. Cheche. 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 Da emoție aici. Hai să ne mutăm un pic. Vrei? Dai drumul. Hai. Las-o și uite aici. Acolo e. Du-te după ea. Hai. E în spate ruleta, nu e în față. În spatele tău. Uite. Te ajut eu. Te ajut eu. Cum face calul Elinca? E gheie. Ghe. Ghe.
veselie! Ne arăți un pic dințișorul? Dințișorul la mic. Nu ni-l arăți. Nu vrei acum. Da. E ora 2:22. Și? Trebuie să mănânce, Ilinca? N-are nicio treabă. De jumătate de oră se joacă cu ruleta pe cameră și de o oră jumate se joacă într-una cu ruleta. Unde e ruleta e și Ilinca. Am filmat o jumătate de oră. Sunt murdare de sânge pe mână. Sau, mă rog, nu-i spălată Ale, vii tu să iei pe Ilinca? Stai, se ridică. Hai, Ilinca, ridică-te. Hai la mama. Hai sus, Ilinca. Momentul e bun. Hai. Hai sus, te ajută mama? Hai. Hai. Sus. Hai. Sus. Singurică. Puțin ajutor de la... Puțin. Să te iubesc, măi, piturice mică, măi. Gheghe. Hai să mâncăm. Ce? Șoare! Mă duc să-ți fac mâncarea. Stai lângă ea. Pe ce fac de 2 ore? Ia uite, Ilinca, ce stau lângă tine. Și noi aici ne jucăm de zor. Ne jucăm de zor. Gata? Nu mai ai chef de filmare? Ia uite aici, Gheghe. Ce avem, Gheghe? Gheghe, te-ai săturat de ruletă. Uite aici. A, nu te-ai săturat. Imediat ai sărit la ea. Țuști. Hai, Lili. Imediat merge la masă. Gata, filmarea. Lili? Aici. Hop. Uite aici. Spune papa la bunicul și bunicii. Fă un pic cu mâna. Fă-le tai-tai. Tai-tai.